avem oaspeți deosebiți astăzi. Este vorba despre evaluatorul național, doamna profesor dr. Vincă, de la Centrul Carpatul, doamna Diano de Geoecologie, care acum 2 ani a venit și ne-a evaluat după primii 2 ani de activitate. Mie mi se pare firesc ca în orice proiect serios să se facă o evaluare și o reevaluare cât mai des posibil, dar asta nu înseamnă că în fiecare săptămână vom cere audit sau vom cere evaluator. E bine ca la 1 an sau 2 să vedem cum stăm, ce progres am realizat. Împreună cu doamna Mică, evaluator la nivel local, este domnul director Robotanu, director la Agenția de Protecție a Mediului din județul nostru, iar în ceea ce privește pe reprezentanta inspectoratului, adică pe doamna inspector Tatiana Vârdu, a fost și ne-am făcut o evaluare în alt moment și am înțeles că a transmis prin dumneavoastră aprecieri pentru activitățile pe care le derulă. Din partea partenerilor, îi avem invitați, o să încep din zona de la geam, dacă nu se supără nimeni. Adică pe domnul inginer șef Tădaș Cadrian, șeful silvic la Zone, pe domnul inginer Vârlădeanu, director la Partea Națională Caliman, pe doamna Zetu Camelia, manager general la Camilac, pe domnul inginer Voiarnos Cătălin, care reprezintă primăria Vacra Domne. Iar în ceea ce privește pe colegii noștri, profesori care sunt implicați în acest proiect și pe voi, care derulați la nivelul fiecărei clase, proiect nu trebuie să vă mai prezint. În aceste condiții, eu știu, să rog pe doamna profesoară Ansir, coordonator de proiect, să intervină acum sau preluați dumneavoastră din acest moment? Nu, aș vrea să vedem...